Domnul consilier, din dispoziția numărul 100 din 13-8, domnul primar a convocat ședința ordinară a Consiliului Local, pentru data de astăzi, cu ordinea de zi care v-a fost făcut cunoscut și pe care dumneavoastră ați avizat-o, prin vorba de cele patru proiecte de hotărâri pe care domnul viceprimar o să le prezinte, iar domnul președinte o să le supună spre aprobare, să putem intra în plenul ședinței. Supunem întâi, după aceea îl citești. Să propun o... Citește-l și supune la vot, dacă... După cum a zis și domnul secretar, avem patru proiecte de lege și le supunem spre aprobare. Începe cu proiectul numărul 71 din 13-21, rectificarea bugetului local, comunei Cormoastră, Râmiță, Dacău. Încărăm 2021. Proiectul numărul 72, privind acordarea unui sprijin financiar din bugetul local al Comunei Parohiei Ortodoxe cu Hramul Sfântul Nicolae din satul Scărișoara, Comuna Cormoastră, Județul Bacău. Proiectul numărul 73, privind modernizarea școlii gimnaziale Sfântul Bacău, Comuna Cormoastră, Județul Bacău, axa prioritară, 10 obiectiv, specific 10, bar 1, învățământ obligatoriu pentru proiecte, numărul 4, 2017, 7 regiuni. Deci era și o virgulă. Slash. Și numărul 74, privind însușirea propunerii de concesionare la suprafețe de teren, având categoria de folosință pășon, ce se află în domeniul privat al Comunei Cormoastră, de la Bacău, de amplasări unor centrale pe Orioane. Se supune la vot. Ordinea de zi. Mulțumim. Da. Primul punct. S-am dat voie să prezint proiectul de hotărâre. Deci, proiectul de hotărâre numărul 71 privind rectificarea bugetului local al Comunei Cormoastră, Județul Bacău pentru anul 2021. O să vă citesc raportul de specialitate. A trebuit să facem acest proiect de rectificare, deoarece trebuie să mai punem niște bani din unele conturi în altele și o să vedeți despre ce este vorba. Deci, având în vedere prevederile legii 273/2006 privind finanțele publice locale, cu modificările și completările ulterioare, ordonatorii principali de credite stabilesc prioritatea în repartizarea sumelor pe fiecare obiectiv înscris în programul de investiții, în limita fondurilor cuprinse în proiectul de buget. Pentru deblocarea lucrărilor la investiția, modernizare, renovarea și dotarea căminului cultural din localitatea Corbasca, derulat prin Agenția pentru Finanțarea Investițiilor Rurale, sunt necesare cheltuieli neeligibile pentru... Trebuie să facem o expertiză tehnică la clădire, în vederea continuării lucrărilor de execuție și, de asemenea, trebuie bani pentru servicii de consultanță pentru procedura de achiziție publică. Suma estimată este de 27.000 de lei. Pentru secțiunea funcționare, urmare contractului numărul 3 din 31 mai, încheiat între Fondul Român de Dezvoltare Socială și UNICEF, România ca și promotor de proiect, unde Unitatea Administrativă Teritorială Comuna Corbasca este partener, are responsabilitatea amenajării și punerii la dispoziția UNICEF a spațiului pentru desfășurarea activităților pentru Centrul Comunitar Integrat. Pentru a pune la dispoziție spațiul acesta este nevoie de a executa niște lucrări care se ridică la suma de 37.327 lei, având în vedere faptul că UNICEF-ul ne transmite disponibilitatea de a suporta 50% din costul devizului, rămâne ca UAT Corbasca să contribuie cu suma de 18.700 pentru reparații la Centrul Social Scărișoara, care va fi pus la dispoziția UNICEF-ului conform proiectului.
Apoi, cu adresa numărul 21, parohia Scărișoara, solicită un sprijin financiar pentru reparația acoperiș Biserica Scărișoara și refacere tencuiel Biserica Rogoasă. Deoarece suma previzionată în buget și aprobată cu această destinație este în trimestru 4, este necesară virarea sumei de 35.000 de lei din trimestru 4 în trimestru 3 pentru a fi acordată în timp solicitantului. Drept urmare, este necesară rectificarea bugetului local pentru anul 2021, atât la partea de venituri, cât și la partea de cheltuieli. Aceasta este modificările respective sunt cuprinse în anexe. Anexele sunt atașate la această hotărâre. Proiectul de hotărâre numărul 72 privind acordarea unui sprijin financiar din bugetul local al comunei Corbasca, parohiei ortodoxe cu hramul Sfântul Nicolae din satul Scărișoara. După cum știți, în lunile trecute am acordat sume de bani celorlalte biserici, rămânând ca și bisericii din satul Scărișoara să fie acordat un ajutor financiar. El a fost prevăzut pentru trimestru 4, pentru că lucrările sunt destul de avansate, a trebuit să facem această modificare, care este cuprinsă și în rectificarea de buget, să aducem din 4 în trimestru 3 să putem ajuta. Suma alocată este în valoare de 35.000 de lei. Normal că după cheltuirea acestor bani, dumnealor trebuie să facă dovada că banii au folosit pentru ceea ce au fost alocate. Un alt proiect este proiectul numărul 73, privind modernizarea școlii generale gimnaziale Sat Băciuiu, Comuna Corbasca, județul Bacău, axa prioritară 10, obiectiv specific 10.1, învățământ obligatoriu, apel de proiectare numărul de înregistrare al proiectului. După cum poate nu știți, acest proiect a fost aprobat pentru finanțare, pentru a nu avea o finanțare dublă, a trebuit să scoatem din proiect cele două grupuri sanitare care au fost deja făcute și atunci s-a modificat indicatorii tehnico-economici. De aceea, noi am mai aprobat odată acești indicatori, în urma noi corecturi a acestui deviz, trebuie să aprobăm acești indicatori care nu mai cuprind ceea ce a fost finanțat odată, să fim înțeleși. Că alminteri, proiectul, dacă se găsește undeva că este dublă finanțare, atunci proiectul poate fi respins în orice moment al desfășurării acestuia. Deci proiectul a fost aprobat spre finanțare și așa se hotărăște, ca să vă spun despre ce este vorba, se aprobă proiectul de investiții, modernizare, școală și așa mai departe, cu suma de 8.148.168, din care valoarea totală eligibilă este 8.142.337, valoarea neeligibilă este 5.831 de lei. Contribuția pentru cheltuielile neeligibile și 2% din valoarea eligibilă a proiectului, care se ridică la suma de 168.677,74 lei, revine bugetului local. Și un ultim proiect de hotărâre este proiectul numărul 74, privind însușirea propunerii de concesionare a unei suprafețe de teren, având categoria de folosință
pășune ce se află în domeniul privat al Comunei Corbasca în vederea amplasării unei centrale eoliene. Având în vedere adresa numărul 23 din 27 iulie a societății Union Vin SRL București, înregistrată în cadrul instituției noastre sub numărul 5067 din 28, prin care solicită Consiliul Local al Comunei Corbasca concesionarea unei suprafețe de 2500 de metri pătrați, compusă dintr-un lot de 2500 ce se află în domeniul privat al Comunei, în vederea amplasării unui număr de o centrală eoliană conform planurilor de amplasament atașate la aceasta, în prezent această suprafață, nu se află nicio construcție și nu aduce venit la bugetul local. Necesitatea concesionării acestei suprafețe de teren în vederea amplasării unui număr de o centrală eoliană contribuie atât la dezvoltarea rurală și la obținerea unei dezvoltări economice prin aducerea de venituri suplimentare la bugetul local. Aici aș vrea să fac unele precizări, pentru că m-am ocupat de procedură și ca să aveți o cunoștință exactă asupra cererii depuse de către societatea pe care domnul viceprimar recunoscut, este că prin cererea enunțată, dânșii au cerut de fapt patru loturi a câte 22.500 de pătrați, 10.000 la total, suprafețe care au fost întocmite niște planuri de amplasare și delimitare a teritoriului de către un specialist topometrist, iar urmarea verificărilor la nivelul primăriei, am constatat că prin ordinul prefectului numărul 57 din 7 martie 2003, trei din cele patru parcele care erau solicitate ca și concesionare de către societatea respectivă sunt puse la dispoziția Comisiei Locale de Aplicare a Legii Fondului Funciar și prin urmare nu pot fi concesionate, închiriate sau date sub altă formă nimănui, decât pot fi retrocedate conform legii 18. De aceea am venit cu proiectul de hotărâre simplu, am avut o discuție cu persoanele care au depus cereri, au depus la noi extrasul de carte funciară pentru singurul lot care este pe pășune și care îl putem scoate, având în vedere că la suprafața de 2500 aduce mai mari venituri decât este în prezent ca și concesionat, ca și izlas comunal. Este într-o zonă limitrofă căi de acces peste, aproape de comuna Huluiești, ceea ce nu împiedică pășunatul animalelor, să zic, iar porțiunea de drum de la și până la care va fi necesară amplasarea acestui parc urian, va fi pusă la punct de către această societate după ce vom face procedura de concesionare prin licitație publică, în așa fel încât acolo se vor stabili prin contract toate obligațiile părților cu privire la, în afară de prețul care o să ne-l dea la metru pătrat, va urma și alte facilități care va trebui să le acorde UAT Corbasca. Ulterior vom face vom face verificări în teren să vedem că dânșii merg în continuare pe încă trei antene din astea stații de astea eoliene. Dacă nu vom găsi amplasare pe proprietate privată a Comunei Corbasca, ne vom îndrepta către persoanele fizice care dețin terenul în amplasamentul dorit de dânsii, pe care l-au prospectat ca și necesar și dezvoltarea acestui parc eolian, în așa fel încât să avem și noi patru, așa cum au și Huluiești și Tătărăști, care vin cu același proiect în zona noastră. Asta am făcut precizările ca să știți exact cum au stat lucrurile. Că noi am fi dorit să facem patru loturi, nu unul, n-am putut, practic. Da, acestea fiind spuse, vă rog să înscriți patru lucruri. Președinte, prea lucrurile. Da, vă scrie la cuvânt. Asta scrie scurt.
Maxim un sfert de oră ar trebui să terminăm, dacă suntem operativi. Nu vrea nimeni? Da. Cele patru proiecte care sunt supuse spre aprobare în Consiliul Local erau necesare, întrucât au apărut probleme în bugetul local, în special mutarea unor sume de bani din trimestrul 4 în trimestrul 3. Era necesară aprobarea în Consiliul Local ca activitatea să se desfășoare, mai ales când trimestrul 4 vine iarna și nu mai poate să mai facă nimeni nimic. Ținând seama de faptul că a solicitat biserica de la Scărișoară suma respectivă de 35.000 de lei, eu, calitate de consilier, sunt de acord să acordăm suma respectivă, ținând seama de faptul că sunt niște oameni care sunt interesați să rezolve unele probleme din satul respectiv și mai ținem seama de faptul că acolo este un preot care este preocupat de cele două biserici, Rogoadă și Scărișoara. Noi, cu ani din urmă, Consiliul Local, primarul, a aprobat sume în fiecare an la biserica de la Scărișoara, care este construită nouă. E suma asta s-a aprobat pentru biserica veche, care este renovată. Și Rogoaza unde să mai face o construcție, da, un antreu. Celelalte două proiecte, ținând seama de proiectul cu dezvoltarea școlii de la Bacioi, trebuie să venim cu sprijin și acolo sprijin financiar din partea Consiliului Local. Și asta înseamnă că trebuie să fim de acord pentru a realiza acest proiect. Și contribuția este numai 2% din valoarea totală a proiectului. Deci este foarte puțin. Este foarte puțin. De la 5 milioane, noi venim cu 100 de mii. În legătură cu stația eoliană și cu parcul ăsta eolian, era o solicitare și mai de mult, dar cei care au venit au renunțat atunci. Și probabil că nu vor renunța nici cei care au solicitat acum. Și să apară și la noi acest sistem de producere de curent, electric. Sunt de acord cu cele patru proiecte. Mulțumesc, domnul. Altcineva, cine mai dorește? Mai tare, domnul. Zic că firma asta nu o să vină pentru una singură. Nu, dar e în zonă cu Tătăreș, Hurești, Corbasta. De aia e nu o să rămână doar cu una. Și probabil pe același aliniament care pleacă despre teritoriul comunei Tătărești, se îndreaptă spre hotarul cu Huruiești. Și cu comuna noastră, ei au de amplasat 14 eoliene. Turbine. Da? Și de aia nu renunță. Ei vor în continuare să caute pe teritoriul comunei Corbasca încă 3 loturi. Și nu se găsește cât e. O să vedem. Deocamdată nu știu. Îi măsoară vântul. Ei cunosc culoarul de vânt care trebuie amplasat și acum trebuie să identifice, să identificăm împreună, că am spus că vom verifica asta, cine sunt proprietari acolo unde ei se pot amplasa. Dacă nu s-a putut pe Islas, îl mișcă tot ei cum consideră și vorbim să spune. Cine are acolo? Cine are? Ăsta, că să se găsesc, că mi se pare că nu-i loc la terenul. Da, nu e. Da, altcineva? Dacă
are nimeni de zis, înseamnă că suntem de acord cu toate proiectele, hai să punem la vot. Zidă, că ceva de la mobil. Da, ca un drept de lade pe care m-a cerut rațetă. Vedeți ca Adișoara, să știți că am numărat casele părăsite și casele care nu au fost lucrat și au buriene în față și copaci. Casele nelocuite sunt 54 de bucăți, dintre care 42 nu au fost lucrate. În Mărila sunt 12 case părăsite, dintre care 5 nu sunt curățate în față. Buriene. Deci asta poate să verifice oricine că este exact. Ce statistică are primarul ăsta? Vorbește așa. Domnule, odată mi-a zis de satul meu, chiar dacă este cum este el. Și mi-a dat ceva cu Gina, da, aveam amândoi, n-ai văzut că... Ceva legat de... Chiar la scărișoara, vedeți că domnul Vici a trăit la statia de autobuz, o trăit plastic. Păi, știm că mai fer asta. Știm. Acum au început să dai și invers. Păi... O să fim nevoiți, așa cum am ridicat-o de la Vâlcele, să le ridicăm pe toate. Dar la Mărila nu e, în ordine. Nu se întâmplă. La noi s-a distrus când a fost mutată școala de la Scărișoara la Mărila. Au fost distrus. Prima oară s-au luat șuruburile și după aia au început să o străci. Da. Este în ordine. Mulțumesc. Ceva legat de proiectele? Sunt de acord cu toate proiectele. Ar fi o foarte bună investiție pentru Comuna Prăvască să aducă parcul de eurene, 4 bucăți. Este niște bănișori care intră. Orice e binevenit. Orice este binevenit, binevenit pentru Comuna. Da, domn președinte. Supuneți la vot. Hai să facem o mare idee. Ai ceva și de adăugat? Am adăugat mai înainte. Dar nu s-a consemnat acolo. Doamna Genea, special vă duceți lângă domnul să vedeți ce este acolo. Păi dacă nu mai este nimeni la... nu mai are nimeni cuvântul, ce să facem? Dăm cuvântul domnului viceprimar. Da. Dumneavoastră, avem 4 proiecte de hotărâri. Sunt 4 proiecte foarte importante. Vedeți, dacă am avut acolo o rezervă bani, putem acum să jonglăm cu ei astfel încât să satisfacem atât nevoile care se găsesc în comună, cât să facem și plăți la societățile care lucrează pe teritoriul comunei și care nu primesc banii de sus pentru că s-a asistat finanțarea proiectelor și atunci, datorită acestei rezerve pe care Comuna Corbasca a avut-o în buget, putem să mergem mai departe cu proiectul. Vedeți? Avem aprobat anul acesta. Avem aprobată finanțare la iluminatul public, avem aprobată finanțare la instalația de gaze și avem acum iarăși finanțare pentru acest proiect de modernizare și reabilitare a școlii de la Bălcioi. Proiectul este foarte complex. Dacă știți foarte bine că domnul primar v-a mai spus de acest proiect, este un proiect amplu, cu sală de sport, cu sală de sport tip olimpic, așa că noi construim, dar problema este alta. Problema este copiii. Problema este copiii. Da. În afara ordinii de zi, eu sunt de acord cu aceste proiecte și solicit ca și dumneavoastră să fiți de acord cu aprobarea acestor proiecte, să le votați, pentru că sunt în folosul comunității. În altă ordine de idei, trebuie să vă spun următoarele. Am început distribuirea pachetelor de igienă și alimente. Spuneți cetățenilor, în felul următor, beneficiază în prima etapă, adică până probabil pe la mijlocul lunii septembrie, 20 septembrie, persoanele care au venit minim garantat, adică ajutorul social, și persoanele care, pe înțelesul tuturor, este mărirea
Da? Alocație de sprijin financiar. Da? Mărirea, așa știu oamenii de popular. Mărirea, nimeni altcineva, nu pensionar, nu nimic. După prima etapă, urmează cea de-a doua etapă cu persoanele cu dizabilități. Persoanele care au certificate de grad 1, 2 și 3. Atât și nimic mai mult. Nu pensionari, nu alte persoane. Aceste tabele au venit ca nu în alți ani, ca în anii trecuți, aceste tabele au venit de la județ. Cu număr de persoane, cu cod numeric personal și așa mai departe. Deci, nu putem nici primăria, primarul, dacă vrea să dea vreo dispoziție, nu poate, pentru că trebuie să ne încadrăm în nominale. Nominale. Să respectăm. Să respectăm ceea ce ni s-a dat. Deci, că au venit câteva persoane la mine și păi ne-a spus că pensionare. Cine v-a spus? Băi, fraților, ajutor social, ajutorul venitul minim garantat, care la noi nu sunt decât persoanele alea în vârstă peste 65 de ani și care, că restul nu avem persoane cu muncă, și cei care beneficiază de mărire. Ajutor de sprijin financiar, ASF-ul. Dar mărire, pe înțelesul oamenilor de la noi, e așa știu, mărirea lor. Da? Atât și nimic mai mult. În etapa a doua, după ce se încheie această primă etapă cu așa, vine lista suplimentară cu persoanele cu dizabilități. Persoanele cu certificate de grad de handicap. Da? Nimeni și nimic altceva. Dacă până în tura trecută am mai putut băga prin dispoziția domnului primar persoane care aveau o situație mai precară, acum nu se mai poate face acest lucru. S-a interzis categoric. Nu vă mai spun că dacă veniți să vă uitați ce ni se cere, ni s-au dat formulare care trebuie completate astfel încât dacă ei vin în control, fac un raport, numără pachetele, vede ce s-a distribuit și face bilanțul să vadă, nu, am dat unul în plus sau unul în minus. A venit ieri unul și a zis, da, dați-mi și mie 20 de pachete că știu ce să fac cu el. Bravo, tata. Da. Ei nu. 20, nu mai mult. Deci ce se mai încurcă? Nici mai mult, puține, nici mai mult. Unul de la Bocioi, de la Buvidraș, cu unul cu mașina. Haide, domnule, dă-mi acum că le bag în mașină și... Da, domnule, tu le bagi în mașină și eu mă duc în partea aia la altă. Dă-mi zic că nu știe nimeni. Numai noi doi. Ăștia sunt oamenii din ziua de aia. După aceea, vreau să vă rog un singur lucru. Aveți grijă, s-a modificat legea deșeurilor. Probabil că o să mai fim lăsați, eu știu, vreo lună de zile. Nu se mai descarcă pubelele care conțin plastic, peturi, hârtie. Nu le mai ridică de la cetățeni. Deci să avem grijă în... Și atunci avea unde le ducem. Îmi dați voie. Ba da, ba da. Acolo, în pubela aia neagră de 220 de litri, se pune doar gunoiul menajer și atât hârtia, plasticul, metalul. Se pune în saci separat, se aduc în pubelele noastre de aici, de la primărie, sau... Noi avem, v-am mai spus domnul primar, că avem bani alocați pentru 6 depozite de, pe care vrem să le cumpărăm, astfel încât să avem unde pune gunoiul deșeurile reciclabile. S-a modificat legea deșeurilor. Da. Noi am avut luna trecută a fost, nu? Parcă sau la începutul lunii, când au fost cei de la mediu? La început.
La începutul lunii am avut garda de mediu. Mi-am dus și am verificat și izlazul comunal și tot. Și o rugăminte. Noi suntem un exemplu pentru cetățeni. Dacă cetățeanul ne vede, că el observă foarte bine și pe Blănarul și pe Pușcașul și pe toată lumea, că duce pe undeva și lasă un sac cu deșeuri, el zice, păi dacă ăla de la primărie sau consilierul ăla face așa, da. Eu de ce să nu fac? Feriți-vă de acest lucru. Că știți cum e. Exemplu personal. Exemplu personal. Și dacă el zice, păi eu de ce a făcut Sfântul. Doamna Băbă, păi eu de ce să nu fac dacă ea face care e la consiliu? Asta este rugămintea și din partea domnului primar, care vă rog să-l scuzați, are o problemă și dumnealui, pe care trebuie să-și o rezolve și de aceea n-am putut să fie astăzi aici. Da, vă mulțumesc. Supunem pe dacă nu mai avem nimic de discutat, supunem pe aprobare proiectul de hotărâre numărul 71 privind rectificarea bugetului local al Bunei Corbați, care vreau să facă pentru anul 2021. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Mulțumesc! Proiectul de hotărâre numărul 72 privind acordarea de sprijin financiar din bugetul local al Comunei Corbasca, Parohia Ortodoxă cu hramul Sfântul Nicolae din statul Scărișoară, Comuna Corbasca, județul Bacău. Cine este pentru? Suma este 35.000, ați văzut, este confirmat acolo. Proiectul numărul 73 privind modernizarea școlii gimnaziale Băcioiu, Comuna Corbasca, județul Bacău. Atât. Cine este pentru? Mulțumim. Și cel din urmă, 74, privind însușirea propunerii de concesionare a suprafețelor de teren la loc categoria de folosință pășun, ce se află în domeniul privat al Comunei Corbasca, în vederea amplasării centrale eoliene. Da. Vă mulțumim! Ne vedem luna viitoare, că ne întâlnim!